Doamne, ajută Cornele să mai apară să iară pe la televizor că ne face de râs de neștie tot Galațiu Cornel. Stai liniște, femeie. Cât de rău poate să fie? Un tânăr a postat pe rețelele de socializare o filmare în timp ce primea sex oral. El e. Nu e. Nu e. Nu e. Nu e. Nu e. Doamne, ajută. Nu e. Ce-a zis? Nu e. Un grup de tineri a fost surprins în timp ce consuma droguri pe plaja unui club cunoscut de la mare. Uite-l, Cornel, el e. Doamne, leșin. Toată acțiunea a fost surprinsă de camere. Nu e! Nu e! Nu e! Nu e, nu e. Haide, mă, să o desfacem! Ce ai făcut, pișatul ăla? Aduci tu ceva ca lumea. Un tânăr din Galați și-a etalat în fața întregii lumi business-ul familiei. Reporterița noastră l-a întâlnit pe plajă unui club faimos de pe litoral. El e. Gata, distracție! Ai plecat cumva cu șampania? Pișat. De unde am învățat asta, nu știu. Cât costă o sticlă de moet aici? Ce? O sticlă de moet cât costă aici? Cum? Cred că de la șampanie stiu eu urechile, așa-i? Mult mai bine. Mult mai bine. Lasă-mă, bine că și-a luat sacoa și-o la cheia și-o cosfieră cu are la mare. Alții muncesc o lună sau poate mai mult să-și permită o sticlă. Dacă ești milionar, e... nimic. Ești milionar? Da. Tata e. A ce cauți acolo? Cum ce caut? Un continent unde să ne mutăm cu tot neamul. Haide, fă că nu e așa grav. Din imobiliare faci, trebuie doar să știi unde să... Hai că aici a dat-o subtil. Șpagă. Hai de mine! Vorbești de mită? Tu. Eu ce? Tu. Așa face elicopterul meu. Un pișat. Hai că a dat-o aici în cateric. Da, chiar. Hai că suntem ok și nici nu dă prea mult din casă. Și? Elicopter care mă duce pe mine direct acasă, în Galați, de unde sunt și eu și familia mea, pe Vasile Lupu 2B, ne găsiți cod la intrare 1353, la fel și ca la safe, unde ținem toți banii. Îl omor! Stai, femeie, stai, că e al nostru. E al nostru. Așa e, da. Câți bani? Anul trecut, frumușel, profit 10 milioane, anul ăsta, 12. Nu pișat. Nu, l-o mor eu. Stai, Cornele, stai că e al nostru. Cum să zică la televizor că am făcut 12 milioane? Că noi o să facem 15. Nu, să zică lumea că suntem săraci. Na, știți expresia? Hoțul neprins, cum își așterne, mâine fură un bou. Să vină anaful, că se alege praful. Na, nu ne pasă. Un pișat.